Vom începe aplicația 3.3 prin crearea fișierului desen. Din meniul AutoCAD, opțiunea File, vom selecta opțiunea New și vom selecta fișierul prototip 2 DVT, confirm pe butonul Open, ceea ce va produce intrarea în mediul AutoCAD. Pentru trasarea semiconturului R40/70 dorim ca direcția de privire să fie perpendiculară pe planul de desenare XY. Pentru aceasta dăm comanda plan, urmat de Enter și selectăm opțiunea curent UCS. Trasăm prima linie a semiconturului prin lansarea comenzii Line, primul punct al liniei fiind X egal cu 0, iar Y cu minus 35. Lungimea acesteia o specificăm după indexarea liniei dinamice asociată cursorului mouse, deci după indexarea acestei linii pe direcția Y, și specificăm distanța de la primul la ultimul punct, distanța 70. Cu comanda Escape finalizăm comanda Line. Prin dublu click aducem în ecran întreaga linie trasată anterior și prin derularea rotiției centrale a cursorului mouse ne distanțăm față de această linie. În continuare urmează să trasăm cercul de rază 40. Preluăm comanda Circle. Punctul central, centrul cercului, este în punctul de coordonate 0, 0, urmat de Enter. Și la cerința de specificare a razei cercului specificăm valoarea 40. Enter. În continuare, preluăm comanda Line și trasăm o linie din capătul superior al liniei verticale până ce depășim frontiera cercului. Cu Escape ieșind din comanda Line, reluăm comanda Line și din capătul inferior al liniei tragem o linie orizontală, depășind de asemenea frontiera cercului. Pentru a elimina porțiunile în plus ale acestor două linii orizontale, porțiunile care depășesc frontiera cercului, din caseta Modify, preluăm comanda Trim, selectăm cercul ca și entitate tăietoare, Cutting Edge, terminăm selecția cu Enter, urmat de selecția liniilor în partea care se va îndepărta. Finalizăm comanda prin apăsarea unui Enter. În continuare, relansăm din nou comanda Trim, prin buton dreapta selectăm din nou aceeași comandă. De data aceasta, muchile tăietoare sunt cele două linii orizontale. Terminăm selecția muchilor tăietoare prin Enter și selectăm obiectul care va fi decupat, adică cercul pe porțiunea dreaptă a acestuia. Finalizăm comanda prin Enter. Pentru finalizarea conturului mai avem de trasat racordarea cu rază de R8. Din nou accesăm caseta Modify și lansăm comanda Fillet. Prin opțiunea R specificăm selecția opțiunii Radius și introducem raza de racordare 8 unități, urmat de Enter, după care selectăm cercul și linia orizontală superioară, lansăm comanda de racordare, Fillet, raza rămâne 8, deci continuăm comanda prin selecția cercului și a liniei inferioare. În continuare, dorim să transformăm semiconturul R40/70 într-o regiune. În acest moment, pe ecran, AutoCAD-ul înțelege că există trei linii
și 3 arcuri de cerc. Regiunea înseamnă transformarea tuturor acestor elemente într-o singură entitate care poate fi utilizată în comanda următoare. Comanda region se preia din caseta Draw și invită la selecția obiectelor care vor forma regiunea. Vom selecta aceste elemente printr-o plasă de selecție specificată prin două puncte opuse. Selecția elementelor se va finaliza prin Enter. Regiunea este creată, iar AutoCAD informează aceasta printr-un mesaj aflat la baza ferestrei, deci un region created. Elementele care au participat la crearea regiunii nu au fost șterse din baza de date a desenului, deoarece variabila del obj are valoarea 0. Iată, dacă specificăm orice valoare diferită de 0 pentru această variabilă, în urma creării regiunii, elementele inițiale care au format regiunea vor fi automat șterse. În cazul nostru, variabila del obj a avut valoarea 0, ca atare, elementele care au format regiunea nu au fost șterse din baza de date a desenului. După cum se vede, poziționând cursorul pe aceste elemente, ele sunt afișate cu linie întreruptă. Pentru a șterge elementele acestea, le accesăm, le selectăm individual prin click stânga, mouse, pe fiecare dintre ele. Mărim în zona superioară pentru a accesa și raza superioară de racordare, urmat de apăsarea tastei Delete. Continuăm prin comanda de revoluție, pe care o preluăm din caseta 3D Modeling, comanda Revolve. Comanda invită la selecția obiectului care va fi revoluționat, și anume regiunea. Terminăm selecția prin Enter. Urmează să specificăm axa de revoluție. Primul punct al axei este punctul superior al liniei verticale, al doilea punct fiind punctul inferior al liniei verticale. În continuare, AutoCAD solicită unghiul de revoluție și propune evaluarea implicită 360, ceea ce corespunde unei revoluții complete. În cazul nostru, dorim să facem o revoluție pe jumătate, deci unghiul de revoluție va fi 180, urmat de Enter. Pentru a vizualiza solidul generat prin această operație de revoluție, cu tasta Shift menținută apăsat și rotița centrală a butonului mouse, de asemenea menținută apăsat, rotim solidul. În continuare vom repoziționa originea și vom roti sistemul de referință. Din banda View vom prelua comanda Origin, care definește originea noului sistemului de referință, noului User Coordinate System, UCS abreviat. Comanda invită la specificarea noii origini, care se va realiza în punctul de coordonate 90, 0 și 0, adică sistemul de referință se va translata pe direcția X față de actuala origine cu 90 de unități. În continuare vom roti UX-ul cu 90 de grade în jurul axei Y. Pentru aceasta lansăm comanda rotate Y. Rotation angle about Y axis, AutoCAD propune 90. Acceptăm valoarea propusă de către AutoCAD.
În continuare vom realiza trasarea conturului 10 ori 15 ori 15 ori 10 unități. Activăm cubul de afișare, View Cube, pentru rotația mai ușoară a solidului realizat până în prezent. Și pentru trasarea conturului lansăm comanda Polyline. Punctul de plecare al poliliniei este 0,0, Enter. Indexăm linia dinamică asociată cursorului mouse pe direcția X pozitiv și specificăm distanța de 25 de unități. Apoi indexăm pe direcția Y pozitiv. Distanța de asemenea este de 25 de unități. Indexăm pe direcția X spre stânga, specificând distanța de 10 unități. Indexăm în jos, specificând distanța de 15 unități. Indexăm spre stânga, specificând distanța de 15 unități și închidem conturul poliliniei cu opțiunea C de la Close și urmat de Enter. Polilinia trasată constituie o singură entitate și ca atare poate fi utilizată ca și obiect al comenzii extrude. Vom extruda conturul 10 ori 15 ori 15 ori 10 anterior trasat. Pentru aceasta lansăm comanda extrude din caseta 3D Modeling Ambezi Home, care invită la selecția conturului obiectului care va fi extrudat, în caz de față polilinia anterior trasată. Selectăm această entitate și terminăm selecția cu Enter. Specificăm direcția de extrudare minus 90, semnul minus, fiind necesar deoarece extrudarea se produce pe direcție opusă lui Z pozitiv. Extrudarea se finalizează prin Enter. Rotim vederea și observăm ceea ce a rezultat prin extrudare. În acest moment, AutoCAD-ul vizualizează cele două obiecte, și anume revoluția și extrudarea respectivă, fiecare fiind câte un obiect individual. În continuare, dorim să creăm o singură entitate solidă din cele două solide create și pentru aceasta se lansează comanda Union din caseta Solid Editing a Benzi Home. Comanda Union combină două sau mai multe solide. Lansăm această comandă. Comanda invită la selecția entităților care vor fi unite. Printr-o operație booleană, având ca efect crearea unui singur corp care reprezintă volumul celor două solide, adică al extruziunii, respectiv al revoluției. Entitățile selectate ce vor participa la uniune au fost selectate anterior. În urma selecției, finalizate prin Enter, se creează o singură entitate. În continuare, dorim să realizăm gaura de diametru 30 prin subtragerea unui cilindru de același diametru din geometria creată până în prezent. Pentru a crea un cilindru, va trebui să trasăm un cerc de diametru 30 și să îl extrudăm. Reorientăm piesa prin comanda FreeOrbit, astfel încât planul superior al revoluției să fie accesibil și mărim puțin urma de translatare a vederii. Pentru a putea trasa cercul în acest plan superior, vom repoziționa uxul și din banda View lansăm comanda 3D Point, care solicită specificarea noii origini în acest punct, definirea unui punct pe poziționea pozitivă a axei X,
respectiv definirea unui punct pe porțiunea pozitivă a axei Y. Iată, sistemul de referință este plasat cu planul XY pe fața superioară a revoluției, fața plană superioară a revoluției. Și pentru a trasa cercul, mai facem o translație a acestuia pe direcția Z- cu o unitate, repoziționând originea. Lansăm comanda origin și specificăm noua origine în punctul de coordonate 0, 0 și Z-1. Practic am deplasat pe direcția Z negativ sistemul de referințe cu o unitate. Motivul acestei translații este impus de generarea cercului în afara geometriei existente și nu la limita tangențială a planului, ceea ce ar genera o subtragere incompletă a cilindrului. În continuare lansăm comanda circle din banda Home, caseta Draw, comanda circle. Originea este în punctul 0,0, iar raza cercului fiind de 15 unități. Enter. În continuare, din paleta de instrumente 3D Modeling, selectăm comanda Extrude, selectăm obiectul care va fi extrudat, adică cercul, și finalizăm selecția prin Enter, specificând înălțimea extrudării 72 de unități, din care 70 reprezintă înălțimea liniei inițiale a conturului revoluționat, 1 mm este deplasarea în sus a sistemului de referință și 1 mm în partea inferioară pentru a depăși complet revoluția, a ieși în afara revoluției. Confirmăm pe Enter această înălțime de extrudare. În continuare vom realiza subtragerea cilindrului de rază R15 din geometria solidă creată până în prezent. Lansăm comanda Subtract și selectăm geometria din care se face extragerea. Terminăm selecția cu Enter, urmat de selecția geometriei care urmează a fi subtrasă, adică cilindru. Finalizăm selecția cu Enter. În urma acestei operații, volumul cilindrului a fost extras din volumul geometriei create până în acest moment, după cum se observă. Elementele care au participat la crearea acestor geometrii solide nu au fost șterse, cum ar fi regiunea sau cercul, prin a cărui extrudare s-a generat cilindrul, respectiv conturul care a realizat extrudarea. Aceste geometrii se șterg automat dacă variabila del obj este setată la o valoare diferită de 0, ceea ce nu este cazul în prezent. Ca atare, vom șterge individual aceste geometrii, selectăm conturul poligonal, conturul cercului și conturul regiunii care a realizat revoluția și apăsând tasta Delete vom elimina aceste elemente. Pentru a evita ștergerea manuală a acestor entități, punem variabila del obj pe valoarea 1. Și pe viitor, entitățile acestea vor fi șterse automat de către AutoCAD. În continuare, dorim să oglindim solidul existent pentru a obține piesa întreagă și lansăm comanda 3D Mirror din meniul Browser AutoCAD.
opțiunea Modify, 3D Operation, din care selectăm opțiunea 3D Mirror. Selectăm obiectul, care va fi oglindit, în caz de față întreaga geometrie. Finalizăm selecția prin Enter. În continuare, specificăm planul de oglindire prin 3 puncte ale acestuia, respectiv primul punct, al doilea punct, al treilea punct. Și la întrebarea AutoCAD-ului dacă dorim să ștergem obiectele sursă, răspundem prin No. Dublu click aduce în ecran întreaga geometrie creată. În continuare vom crea o singură entitate solidă din cele două geometrii solide prin unirea acestora, lansând comanda Union. Selectăm obiectele printr-o fereastră de tip Window. Terminăm selecția cu Enter și în acest moment observăm că obținem o singură geometrie solidă care reprezintă piesa pe care am dorit să o materializăm. Cu Escape ieșim din comanda Orbit. Ultima operație este salvarea fișierului. Din meniul File, opțiunea Save As și îi dăm numele 3 liniuță 3, urmând să salvăm pe butonul Save. Acest fișier există deja în directorul meu. Ca atare, voi renunța la salvarea fișierului. Pe butonul Cancel și închidem aplicația prin Close. Putem ieși din AutoCAD, din meniu Browser, opțiunea Exit.